Salut, prieteni! Ce faceți? Astăzi suntem a doua zi de Londra. După cum vedeți în spatele meu, astăzi am ajuns și în vestitul loc supranumit și Greenwich, sau unde începe meridianul zero al planetei. Suntem și noi astăzi aici pe dealurile din Greenwich, un cartier al Londrei foarte frumos, foarte mișto. Nu știu prea multe chestii legate de acest cartier, dar super impresionant. Se află aproape de gara din Greenwich. E între Greenwich și nu știu cum Hell, ceva de genul ăsta, unde se ajunge oricum, se ajunge repede. E un cartier super frumos, super interesant și locul în sine, observatorul, e situat într-un parc super mare și super frumos, cu o grămadă de veverițe și alte animale, plus că sunt o grămadă de oameni cu câini și super interesant. Am fi vrut să intrăm ca de obicei și la observator, dar din păcate pentru noi e un pic cam scump, adică nu e chiar scump, e 90 de lei, dar 90 de lei adunat cu 3 persoane vine cam vreo 300 de lei aproape și nu am vrea să cheltuim toți banii pe care îi avem prin muzee sau în locuri așa un pic mai expensiv. Și ieri am vrut să intrăm la asta, cum îi zice, la catedrala, cea din centru de lângă Big Ben, dar era tot la fel, era foarte scump, ajungea la vreo 200, nu 200, vreo 500, nu, vreo 300 sau vreo 400 de lei. Tot așa, depășește bugetul nostru, adică n-am venit neapărat ca să vizităm muzeele, am venit mai mult ca să vizităm Londra, să vizităm locurile interesante și să vedem tot ce e frumos din Londra. Să sperăm că o să mai venim și altă dată. Pentru mine e prima oară, pentru fetele mele este a treia oară. Chiar e un oraș super interesant, cred că toată lumea știe. Sunt o grămadă de chestii de văzut. Ce să mai... Eu știu prea puține și vorbesc prea puține. Vorbesc mai mult poate pentru rudele mele sau cunoscuții mei care n-au fost și ar vrea să vină să vadă. Oricine ar trebui să vină să vadă Londra, sunt o grămadă de chestii de văzut. Și ca să nu mai lungim vorba, de aici plecăm mai departe spre ăsta, cum îi zice, Tower Bridge. De acolo, de la Tower Bridge, e unul din ăsta, cu un castel care e și pe acolo, mergem să vizităm, să vedem ce e. Vrem să vizităm centrul Londrei, și nu centrul Londrei, centrul economic, unde sunt clădirile acelea înalte, am uitat cum le spune la clădirile alea emblematice. Eu știu că una dintre ele, cea mai frumoasă, lungoasă, îi zic turnul Castravete. Și cam asta avem în plan. Tower Bridge, împrejurimile, ăsta, cum îi zice, centru economic și pe urmă vrem să ajungem undeva, am uitat cum îi spune, o să vă zic mai târziu, undeva, un cartier unde se mănâncă super ok. Sunt diverse restaurante și diverse din astea puburi. Ca de obicei mergem cu trenul, de unde venim noi, din Croydon, cu trenul care costă 3 lire 50 de persoană. Nu știu ce se întâmplă, eu plătesc și eu cu telefonul și soția cu cardul pe același cont. Văd că îmi vine foarte puțin, să vedem ce se întâmplă. Nu știu, sunt și un pic stresat, râd fetele mele de mine că sunt un pic stresat pe chestia asta. Dar asta e, vom vedea. În sfârșit, mergem cu ăsta. Chiar am prins o perioadă nașpa. E în weekendul ăsta 6-10 octombrie este o grevă și cam afectează transportul în comun. Deocamdată am văzut că e ok, să vedem diseară, am înțeles că astăzi 9, suntem în 9, 6, 7, 8, nu 8, suntem în 8, afectează un pic mai mult. Mâine când plecăm, oricum plecăm seara târziu, avem avion după ora 10, să sperăm că ajungem cu bine la aeroport. Dar în rest, cu metrou și cu mașina.
O liră 50 mașina, metrou nu știu cât e, cred că vreo 3 lire parcă, sau 2 lire 50. În zona 1, bineînțeles, nu știu, noi mergem mai mult în zona 1, adică în zona din centru. Și în rest așa prețuri, o apă 90 de pi, o cafea 2 lire 50, 3 lire 50 maxim, o cola o liră 50, 2 lire, 3 lire. Aseară v-am zis cum am luat masa, la cât poți să mănânci, 11 lire. Și mai vedem. Vă las cu viu și ne vedem de la Tower Bridge. Vă pup, pa, pa! Unde suntem? Acolo vreau să ajungem. Acolo la clădirile alea. Acolo și mai pe aici, undeva la clădirea cu castravetele. Ne vedem mai târziu.
Salut din nou, prieteni, și am ajuns și aproape de Tower Bridge și de Tower Bridge. Ce vă arăt acum este turnul de 306 metri înălțime din sticlă, The Shard, care este impunător. Nu ne-am dus așa aproape că vreau să-l vedem mai așa, mai din toată splendoarea lui. Aici nu știu cum se numește zona, dar uitați ce mișto se vede clădirea. Și vis-a-vis, mergând până în această locație, o grămadă de clădiri din asta de birouri, care sunt super interesante, și Tower Bridge, vestitul Tower Bridge, în toată splendoarea lui. Nu știu prea multe despre el, chestia e că se vede super mișto. Tamisa, care este murdară ca de obicei, și toate bărcuțele care merg pe ea. Dar vreau să vă arăt încă ceva. Iar o clădire emblematică. Cum e, George, la clădirea aia care se vizitează? Mai ții minte? Sky Garden, așa, Sky Garden îi spune. Care sus de tot e un restaurant. Și se poate vizita. Dar vreau să vă arăt aici o navă. Un cruișător Belfast, care e săraca, e de mult, dintr-un alt mileniu. Și cred că se vizitează și ăla. Să vedem, poate ajungem și noi pe acolo. Wow, dacă de mare e. Bate un pic vântul, nu știu dacă ne auzim. Dar vreau să vă arăt bărcuța, cât de tare e. Bărcuța care dita mai vaporul. Dita mai cruișătorul Belfast. Și cu o grămadă de lume care se plimbă pe aici. Și nu mai zic nimic, vă las cu viu.
Și străbătând străzile Londrei, am ajuns și pe una dintre străzile care adăpostesc o grămadă clădiri de birouri, și anume la celebra clădire Sky Garden. În toată splendoarea ei, ia uitați cât de mare e, cât de înaltă e, de nu se mai termină, super înaltă. O să traversez un pic să vedem după partea cealaltă, că se vede super bine. Nu pot să mă obișnuiesc deloc cu traficul, de fiecare dată în loc să mă uit unde trebuie, mă uit exact invers. Nu mă uit în asta, cum îi zice, în dreapta. Mă uit tot în stânga, ca la noi în România. Și din nou clădirea care nu se mai termină. Fai de mine, și sus de tot se poate mânca, dacă nu știu, sau se poate vizita.
Așa am ajuns și la una dintre clădirile mele favorite. Am căutat-o de numai, de am găsit-o. Clădirea care eu îi spun clădirea Castravete, dar localnicii spun clădire glonț sau de Jack. E sub formă de glonț, numai din sticlă și e clădire de birouri. Super interesantă și super frumoasă. Am văzut-o prin multe filme, am văzut-o prin multe poze și am văzut-o într-o grămadă de videouri. Și aici, numai clădiri de birouri. Numai clădiri de birouri super înalte. Mă simt ca în New York aici. De jur împrejur numai clădiri. Ia uitați. Exact ca în New York. Și avioane trec într-o veselie, într-una. Și acolo altă clădire. Și fetele care stau pe bancă și stau liniștit. It's okay, thank you. Ne revedem de la alte locuri interesante. Salut din nou! Și iară prin drumurile noastre prin Londra am dat și de o mare catedrală. Catedrala St. Paul sau Sfântul Paul, cum îi spune. Am dat și de o nuntă, chiar pe aici, pe undeva. Uitați catedrala în toată splendoarea ei. Și aici, bineînțeles, este tot cu intrare. Este 21 de lire de adult. Este super mare. Aici a fost făcut și un film. Filmul ăla cu London The Fall is Down, ceva de genul ăsta. Și în spatele meu un bulevard frumos. Și o grămadă de clădiri super interesante. E super mare clădirea și super multă lume astăzi, sâmbătă. Trebuie să merg un pic și mai în față ca să vă arăt și din lateral cum se vede. O grămadă de lume, o grămadă de străini, nemți, spanioli, din arabi, o grămadă de oameni, ce frumos. Și uitați cum se vede și de aici. Super, super interesantă. Și după cum se vede, se fac și nunți. Și vreau să arăt un pic din lateral, să vedeți cât de lungă e și din lateral. Nu știu dacă se vede, dacă prind și acolo. Nu se prinde. Oricum e departe încolo. Vizitând o grămadă de chestii, am dat de ea și de aici nu știu în ce parte. Cred că mergem în cartierul acela care e vestit pentru mâncare. Dar să vedem și fetele cum se simt dacă luăm mașină, în metrou sau altceva. Așa că vă las și ne vedem mai târziu și cu alte locuri. Pa, pa! Salut din nou! Și după 2 schimburi de metrouri prin Londra de unde a venit, de la St. Paul, am ajuns și în renumitul cartier? Camden Town. Camden, cum îi zice, este un haos total. Ia uitați-vă, stați un pic pe loc.
ce e într-o parte și într-alta, și într-o parte și cred că e toată Londra e ieșită astăzi afară. O stradă full, haideți! O stradă full cu mâncare, cu băutură, cu pub-uri, cu îmbrăcăminte, cu încălțăminte, cu toate nebuniile. Și pe parte, și pe alta. Ia, uite-l și pe tovarășul. Tovarășul zăpăcit. Și încă n-am ajuns la zona cu mâncare. Asta e de-abia zona de magazine, cu suveniruri și cu îmbrăcăminte și încălțăminte. O să vă mai las un pic cu viul. Aici chiar că ești în Turcia. Uite, exact, uite, cred că sunt turci. Driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen. Salut prieteni, bună dimineața sau bună ziua, suntem în nouă zi, din păcate ultima zi în Londra. Ne-am trezit dimineață, am luat micul dejun la locația noastră de Airbnb, care a fost, apropo, super frumoasă, super interesantă, ca toate locațiile din Londra de altfel, adică un pic micuță, dar am avut toate condițiile și în special gazdele noastre, doi bătrânei,
care au fost extraordinar de serviabili și extraordinar de omenoși, nu știu cum să zic. Ne-au servit cu toate bunătățurile, cu toată inima, toată dragostea. Ne-am povestit toate viața lor. El a fost șofer de autobuz și ea, nu știu ce a fost, dar e de origine cehă. Ne-a povestit de rudele lor, de copiilor, are 3 copii. În sfârșit, a fost o experiență super, super interesantă, cu toate că mie mi-a fost un pic teamă să stăm cu cineva în casă de altfel, dar așa a luat ființă sistemul Airbnb. Așa că una peste alta a fost super, super ok. Ne-am despărțit cu greu de ei și am luat-o la pas, ne-am făcut bagajul, am dit mai bagajul în spate. Dacă fiind ultima zi și ultimele ore prin Londra, trebuie să le luăm cu noi. Am vrut să le oprim undeva în gară, de la noi din Croydon, în East Croydon, până în Londra. A trebuit să luăm un tren, am luat trenul până la Victoria. Acolo a fost o mică problemă, noi am zis că lăsăm bagajele undeva la bagaje de mână, dar fiind o coadă foarte, foarte mare, am renunțat și din considerente financiare. Noi, noi neavând din asta o călătorie plasată mai expensiv, a fost mai așa mai pe buget. Era foarte scump să lăsăm 3 bagaje la locker acolo, costa undeva pentru o zi întreagă, costa undeva pentru 3 bagaje la 50 de lire, deci mi se pare foarte, foarte mult. 6 ori 5, 30, vreo 3 milioane, vreo 300 și ceva de lei. Așa că am hotărât să le luăm cu noi în spate și să mai luăm așa la ultimul, la pas prin Londra. Și am ajuns undeva spre vestul Londrei. Deci am ajuns la castelul Kensington, care trebuia să fie în spatele meu, care trebuia să fie reședința prințului Harry și cu prințesa Meghan, dar din păcate, după cum știți, ei s-au cam depărtat așa de familia regală și s-au stabilit până în America. Astăzi ne-am gândit că să facem așa un pic să ne plimbăm un pic pe aici, pe la castel, prin parc, care, apropo, parcul e imens, un High Park. Așa, și pe urmă să luăm un pic prin centru, poate facem o croazieră pe Tamisa și mă voi vedea. Așa că ne vedem mai târziu și cu castelul din spatele meu. E mai micuț. Vă pup și ne vedem mai târziu. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I'm just lost to feel. I need time to heal. I can't steer the wheel, cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels. I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I
I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Salut, prieteni, ce faceți? Gata, și am ajuns și la finalul călătoriei noastre de 3 zile prin Londra. După cum vedeți, sunt în aeroport deocamdată, am ajuns de la ora 7 în aeroport și acum este ora 10 și un sfert seară și n-am plecat. Avionul nostru, care trebuia să plece la 21:50, va pleca după ora 11. Mie îmi zice că o să plecăm la ora 11:30, aici pe monitoare îmi zice că undeva pe la ora 11, habar n-avem când o să plecăm. Am rămas ultimii proști din aeroport. Suntem la Gateway. Toate magazinele s-au închis, toate restaurantele s-au închis, nu mai e nimic. Ce să zic? Sunt un pic așa dezamăgit pentru că suntem ultimii din aeroport care încă n-am plecat. Au plecat toate avioanele, numai al nostru a rămas să plece ultimul. Așa că mai așteptăm un pic să vedem că acum la 10:35 o să anunțe și poarta. Deocamdată suntem undeva într-o zonă din asta unde așteptăm, unde sunt toate, cum le spune, unde toată lumea așteaptă și să vedem când vom pleca. Am avut probleme un pic și la cum îi spune, în gara Victoria, la fel s-a oprit, s-a anulat un tren, al doilea s-a anulat și ăla care venea spre aeroport. Am mai așteptat încă unul, ăla nu s-a anulat, s-a mai întârziat, a fost unul singur, am fost cleie peste grămadă, am fost super nebunie pe acolo. Până la urmă am ajuns, deci e o mare peripeție în ultima zi din asta, cum îi zice, din Londra. Nu prea am filmat astăzi așa mult, nu prea am făcut așa multe poze. Mai mult ne-am plimbat așa aiurea peste tot. Am mâncat și pe fugă pentru că noi ne așteptam să plece, prima dată ne așteptam să plece la avionul normal la ora 10. Am primit mesaj că pleacă târziu la ora 11, pe urmă iar am primit alt mesaj că pleacă mai devreme la 21:50 și ne-a zăpăcit.
Așa că, ce să facem, ne vedem acasă și ne vedem la următoarea călătorie, care nu știu când o fi, nu știu dacă o va mai fi, să vedem, să treacă și războiul, să treacă și inflația, să treacă toate nebunile. Așa că ne vedem cu altă ocazie. Asta a fost Londra, o să vă vedeți și niște poze acum la sfârșit. Și una peste alta a fost frumos. Pentru mine a fost frumos, în afară de ultimile ore din Londra, din cauza transportului și din cauza avionului. Asta e, ne revedem cu altă ocazie. Pa, pa, vă pup! Vă las când trebuie să plecăm noi, undeva acolo sus.